ziua! Mă numesc Ișir Iusuf și sunt elev în școala Spectrum și am 10 ani. Iar eu sunt Catunescu Teodora și sunt colegă de clasă cu el. Astăzi vom prezenta proiectul fiecare la nivelul său, unde vom folosi materialele și ingredientele următoare: vase mici, un vas mare, o linguriță de metal, obiecte. Vă prezentăm etapele. Se toarnă cu grijă mierea în recipientul mai mare pe dosul linguriței. Etapa a doua. Se varsă puțin câte puțin aceeași cantitate de ulei în același recipient. Etapa 3. După aceea se adaugă cealaltă cantitate de apă colorată cu cerneală. Etapa 4. Se așteaptă ca aceste lichide să formeze straturi. Se pun cu atenție diverse obiecte pentru a vedea care plutește și care nu. Piuliță, strugure, o piesă Lego, o migdală, o alună și o pastă. Lichidele se separă în 3 straturi. Mierea la fund, apa la mijloc, iar uleiul deasupra apei. Acest lucru se întâmplă deoarece unele dintre ele sunt mai ușoare sau mai puțin dense decât altele. Ce plutește și ce se scufundă? Unele dintre obiectele care au fost introduse în recipient se scufundă, altele plutesc la diferite nivele, fiecare cântărind mai mult sau mai puțin. Obiectele plutesc mai bine în lichidele mai dense. Aceasta suportă mai bine greutatea lor. Mulțumim pentru vizionare!